bună seara. Sărbătorim și bună seara. Bună seara, dragi invitați, și bine ați venit. În această seară, Tacurine pentru suflet, ediția din 2014. În această seară, gazdele dumneavoastră sunt Monica Blaga și Vlad Tătaru. Și sperăm să aveți o seară agreabilă alături de noi și nu în ultimul rând alături de cei care vor veni în fața dumneavoastră pe scenă. Și nu putem merge mai departe fără să vă mulțumim că sunteți în această seară alături de noi. Vă spunem încă o dată bun venit și vă mulțumim din suflet că ați venit să sprijiniți cele două cazuri pe care Sănătatea Ta le sprijină în această seară. Este vorba de tripletele Morna, Launa și Cornelia, pe care și anul trecut Sănătatea Ta le-a oferit un ajutor. Și celălalt caz? Da, este vorba de încă doi copii care sunt orfani de mamă, și anume Bianca și Sebastian. Iată că aici sunt copiii alături de noi și alături de dumneavoastră. În deschidere aș vrea să... În deschidere i-ați urmărit cu o colindă superbă pe elevii de la Colegiul Național Emanuel Goșdu, profesor Vulpe Delia, care v-au încântat, sperăm noi, cu vocile lor minunate. Haideți să mai aplaudăm încă o dată. Felicitări! Ei, mie mi se pare că am cerut aplauze. E ceva foarte, foarte... Așa, un pic, mă gândim la ureche. Deci, să-i aplaudăm! Și cineva lipsește în această seară. Mă uit în stânga, mă uit în dreapta, mă uit din nou în dreapta, mă uit din nou în stânga. Moni? Vlad, eu știu cine lipsește. Îl aud, dar nu-l văd. Hai să întrebăm un copil. Cine lipsește în această seară? Într-adevăr, Moș Crăciun. Primiți-l, că e bătrân săracul de el. Haideți să-i cântăm. Moșule, ce tână... Vlad, cântă Moșul. Hai să cântăm cu Moșul. Hai să-i dă microfonul. Ar pe un secund, așa, Moș. Nu fura sacul Moșului, Vlad, ce faci? Vlad, aici trebuie să vii cu sacul, să primim copiii, nu dincolo. Dragul Moșului, trece aici! Mulțumesc și bine v-am găsit, sănători! Bine te-am găsit și noi, Moșule! Unde te odihnești tu, Moșule? Ei, dar nu pe gresie. O să aducem un scaun pentru Moș Crăciun. Cine dorește să... Da, Moșule, cum preferi scaunul? Cu spătar. Cu spătar. Avem un scaun cu spătar. Era un taburet, da? Asta e. Moșule, șestea stânga mea. Uite, Moșule, stai aici. O să rugăm copiii de la Colegiul Național Emanuel Goșdu să vină prin fața Moșului să primească fiecare din partea lui câte un mic cadou. Așa cum ați urcat, așa frumos, veniți pe aici. Dragii Moșului, Moșul vă așteaptă. Nu știu, are foarte multe lucruri interesante acolo. Eu vă las să veniți încet, încet, încet lângă Moș. Înainte să prezinți următorul număr, uite, eu vreau să prezint sponsorii care ne-au ajutat în această seară să facem acest minunat spectacol. O să fiți de acord cu mine pe parcurs. Este vorba de Queen Mary Restaurant and Ballroom și Selgros Cash and Carry. Mulțumim frumos și sunt sigură că o să primiți un zecit pentru gestul dumneavoastră. Eu aș vrea să invit alături de mine următorii copii care vor fi alături de noi, dar până atunci o să-i lăsăm pe cei de la Colegiul Național Emanuel Goșdu să ne mai cânte o colindă. V-am chemat să vă luați cadourile, a fost un pic prea repede, trebuie să-i mai colindați Moșului încă ceva și după aceea
După aceea vedem dacă primiți sau dacă nu primiți. Da? Sunteți de acord cu mine? Deci, greșeala este că moșul n-a spus că pe lângă cadouri are și diplome de merit. De aceea au rămas copiii pe scenă. Așadar, haideți să-i ascultăm pe copiii de la Colegiul Național Emanuel Coș de din Oradea. Să-i aplaudăm! Yeah.
elevii Colegiului Național Emanuel Gojdu, dirijați de doamna profesor Delia Vulpe. Ei, și până o să ne primim cadourile de la Moșu, eu am să vă prezint următorii colindători care sunt pregătiți să urce pe scenă și se pare că n-au deloc emoții. Dacă vă întrebați despre cine este vorba, e foarte simplu. Este vorba despre un grup de tineri colindători care vin de la grădinița numărul 56, îndrumați de profesorul Lucia Golban. Ei urcă acum pe scenă. Haideți să-i aplaudăm. Așa, încet, încet, până ne găsim locul. În această seară o să ne cânte colinde pe care dumneavoastră le cunoașteți deja. E vorba despre Deschide ușa creștine, Ninge, ninge, Steaua sus răsare, În seara lui Moș Ajun, Darul, vine Moș Crăciun, Cerul și pământul, Colindița și Răsună astăzi iară. Da, presupun că menirea mea s-a încheiat, trebuie să cobor de pe scenă, nu? Nu vrei să cântăm împreună? Ba da. Vrei să cântăm împreună? Vlad. Ești sigură? Da. Vlad, uite ce am găsit aici. Fetița? Nu, băiețelul. Cureaua la vedere, să știi că nu e bine să-ți lași cureaua pe unde umbli. Nu e voie. Știai lucrul acesta? O să afli acasă. Vlad, hai să-i lăsăm numai. Haideți să aplaudăm copiii de la grădinița 56. Luce, ca un soare luminos. Steaua sus răsare, ca o lumină mare, steaua să luce.
Oameni, îngeri și oameni cântă împreună. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii îl adoră. Păstori aleargă, ești la un cuplară. Mari minuni se întâmplară. Din răsărit vin, din răsărit vin magi cu bucurie. Cu dar de smirnă, cu dar de smirnă, aur și tămâie. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii îl adoră. Păstori aleargă, ieși în joară, mari minuni se întâmplară. Au fost pentru dumneavoastră copiii de la grădinița numărul 56. Niște copii extrem, extrem de frumoși. Haideți să mai aplaudăm o dată și de data asta cu putere. Înainte de a merge mai departe, trebuie să vă... să mergeți la moșul copilaș. Uite acolo la moșul. Ho, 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 dragii moșului! Și înainte de a merge mai departe, trebuie să vă mulțumim încă o dată că sunteți alături de noi și să vă reamintim motivele pentru care suntem aici. Este vorba de tripletele Morna, Laura și Cornelia și de Lescu, Bianca și Sebastian. Vă reamintesc și sponsorii Queen Mary Restaurant and Ballroom, mulțumesc, Selgros Cash and Carry și Inspectoratul Școlar Bihor și, bineînțeles, toți aceia dintre dumneavoastră care sunteți alături de noi. Vlad, te las să prezinți mai departe. Mulțumesc! Da. Eu așteptam să aplaudăm sponsorii, așa că vă rog frumos să-i aplaudăm, merităm.
Iar acum, pe scenă, în aplauzele dumneavoastră, intră elevii școlii Floare de Lotus în Martin, pregătiți de profesorii Bot Traian la religie și de doamna profesoară Viorica Marc-Bulzan, o cunoscută interpretă de muzică populară din județul Bihor. Să-i aplaudăm! Ia trezește-te din somn sau îți vezi luminații să vezi corpuri iluminate. Dă-mi tu mie bună pace, ca să dor precum îmi place, că tu și de aia seara tineală când eu poșteam mai la fară. Scoală numai scoală, că nu-i vreme de dormit, ci de călătorit. Uite sus la răsărit să vezi șerul flăcărit. Ia nu faci atâta spaimă, să nu te lovești cu o palmă, că-ți umblă gura fără rost, tocmai ca și la un prost. Dar fi tu mai cuvios, n-ai fi așa somnoros. Uite-te și te crede că cerul deschis se vede. Îngerii din cer coboară spre un graj din jos se-i zboară. Acum văd cu adevărat, s-a născut un împărat. Am auzit de la un proroc bătrân că se va naște Mesia într-o este de cufânt. Să mergem să ne închinăm lui, cuvântul cel prorocit, iată dar s-a de evrei. Să lăsăm oile lui Dumnezeu și să-i ducem lui dar un caș de o mie și un berbecaș. Dar oile pustietate, cum le vom lăsa în singurătate așa de îndepărtate? Să n-avea tu grijă de oi, ci vino să mergi cu noi, că Dumnezeu se va milostivi și turma noastră va păzi. Haideți, frate, să ne sculăm, dar un genunchi să-i dăm, să-i ne dăm cu iubire ca între noi pace să fie. Eu am 20 de oi, duce și lui mie. Iată și eu am 10, duce și un bebece. Eu sunt păstor la oraș, duce și eu în caș. Așadar, frați iubiți și de Domnul mântuiți, să-i cântăm Domnului Sfânt cântări nouă pe pământ. O Doamne împărate sfinte, primește a noastră cinste, primește și de la noi că suntem ceva la oi. Și așa ne rânduia la să ne primim cigala, și așa ne scrie legii ca să dăm una de 10. Trei crai de la răsării, spre steau au călătorii, s-au mers după cum citim până la Ierusalim. Acolo când au ajuns, steaua lor li s-a ascuns și le-a fost a se plimba prin oraș a întreba unde s-a născut zicând un crai mare de curând. Iar Irod împărat... Vitejul lor de la răsărit, aici de ce ați venit? Pe la noi ce căuta și ați putut să călcați cu a voastră întrăținere puternică în stăpânire? Prin Ierusalim umblați ce? Pe cine căutați? Împărate prea înalte, venim la tale palate, la ta împărăție pentru mare bucurie. Ce bucurie ai tu așa mare? Face la mine întrebare. Spune mai după oaltă, n-aștepta vorbă rugată. Suntem trei mari călători, la ca frați iubitori, pretutinde ne călcăm și de împărat întrebăm. Din Persia am plecat și o stea ni s-a arătat, pe cerul înseninat,
Aici acum am ajuns, Steaua Noastră ni s-a ascuns și ne-a fost a ne plimba prin oraș și a întreba unde s-a născut zicând un rai mare de curând. Ce tu de Iisus vorbești și mie te lingușești? Ce domn mare ar întrăzini aici la mine ar veni să spuie că s-a născut Hristos în acest inut? Nu știu, nu s-a auzit, n-a fost, nu s-a pomenit, că aici se nască un crai de viță cerească. Răd barbar din răsărit, de aceea mi-ați venit, că prin astfel de cuvinte ispitiți pe un părinte. Tu cu acest cuvânt grăi pe mine tare m-ai rănit. Craie rău și fără minte, du-te acum dinainte, că de iau sabia mână, pe voi trei vă fac țărână. Poruncii-vă la osta, spre moarte să facă pași, pe prunc Hristos să-l taie în acea cruntă bătaie. Pe Iisus vrei să-l mori, mai bine acum tu mor, că-și putigane rău, vrei să dai pe Dumnezeu. Împărate preamărite, iartă-mele cuvinte, mai bine cu lingușire să încerce scoate din fire. Fraților, să-mi dați iertare, că am fost în tulburare și în cugete curate, acum vă dau dreptate. Te rog să ai puțin har, că te mâni în zadar, aici pe acest ținut Domnul ce vezi s-a născut. De ce așa spui vorbești? De ce te arăți curios când îți vei primi Hristos? Mă arăt că așa se cuvine celul ce armată ține, o ține, o cârmuiește și așa spru vorbește, ca oricine să știe că sunt crai cu împărăție. V-aș mulțumi ca la fraz, dar încă vrea să-mi arătați care de unde veniți, pe nume cum vă numiți. Eu sunt craiul Melchior, o seamă s-a arătat pe cerul înseminat și din prorocea plâng că se va naște curând, mare împărat pe pământ, am plecat ca să-l găsesc, să mă... Lasă, lasă la împăratul, că eu închinai eu capul cu un paloș cutezător și la soare sclipitor. Dar tu ce crai ești? Eu sunt craiul Baltazar, din veția am pornit după steaua ce s-a evit și din prorocii citind că o să se nască pe pământ cel mai mare împărat, Mesia mult așteptat. Am plecat ca să-l găsesc, să-i duc darul să slujesc și să mă închin și eu ca unul la Dumnezeu. Merge, caută și cheamă să vin aici să dea seamă ce crai și de unde sunt, ce caută și pe cine fără de voie de la mine, aici pe meu pământ. Dar tu care te uiți rău pe la scaunul meu, ți-este rândul să vorbesc, spune ce crai mare ești? Eu sunt craiul Gașpar de la Răsărit, aflând și crezind că s-a născut Domnul mare pe pământ. Mă duc la Viflai să mă închin lui. Porniți, mergi desde la Flaș și veniți mă înștiința să mergi să mă închin și eu ca unui a Dumnezeu. Mergeți și îl căutați bine și vă întoarceți pe la mine, ca și eu cu închinăciune să-i fac lui o plecăciune. Dacă au plecat, steaua i-a s-a arătat și-au mers după, au stătut unde era prunc născut și cu tot s-au bucurat pe Hristos. Dacă au aflat, cu darul s-au închinat ca unui mare împărat. O, părinte preacistite, nu știi tu ceva să fie cu această prorocie? N-a mea țară împărătească, ce împărat va să se nască? Mi-aduc și eu aminte de oarecare cuvinte. Știu foarte bine și locul. Spun de Valam prorocul. În Viflaim va să fie lui Mesia împărăție, căci scris este. Tu, Viflaime, pământ al Iudei, mai minunești nevreime și precum alegi din vechime vei odrăzni păstor temut de farisei. Ofițer! Poruncă preanalte împărate! Ai să mergi la căutat adâncul nevinovat de 7 ani sau mai în jos ca să-l afli pe Hristos. Mă închină cu porunca ce mi-a dat. Adus adâncul nevinovat. O, tu, prunc nevinovat, ce gură la minciuna ai întrebuințat? De vei ascunde ceva paloșul meu acesta din sânge îți va gusta. Poți să-mi spui cu folos de Mesia zic Hristos? Știu multe și de toate preanalte împărate. Din cine se va naște? Din Fecioara Maria. Cât va trăi pe pământ? 30 de ani, de la 30 de ani cât va sta, de la Botezătorul se va boteza și lumea de păcate va curăța. Și va avea evoitor de bine? Va avea. Pe cine? Pe cei 4 evangheliști. Ai putea să știi cum se vor numi? Matei, Marcu, Luca și Ioan. Dar voitor de rău va avea? Va avea. Pe cine? Mai întâi pe tine, pe saducheii, cărturarii și farisei. Deci eu sunt unul dintre ei? Tu. Și acești oameni vor vătăma pe Mesia cu ceva? Cezar se va împotrivi pe crucea înaltă, îl va răstigni. Și va sta el mult spânzurat pe crucea înaltă de brad? Nu că pronia cerească astfel o să-l răptuiască, Iosif și încodim frumosul dumnezeesc, îl vor da jos în mormânt. Îl vor așeza, piatra se va pecetrui, de ostar se va păzi. Și va sta mult acolo ca un muritor. Nu ca treia zi va învia sus la cel se va înălța, de-a dreapta Tatălui va sta, iar împărăția sa avea sfârșit nu va avea. Va avea. Nu va avea. Va avea. Nu va avea. Luați acest prun nerușinat care atât m-a tulburat.
Iubiți mei, nu zăbobiți, ci degrabă să porniți în orașul evreiesc ce Biflaem în nume și acolo veți afla că s-a născut Mesia, prun mic înfășat în iete de fum culcat și tot plânge neîncetat pentru a lui Adam păcat. Iată, frați, că l-am aflat pe cel de mult așteptat. Veniți, dar să ne închinăm, dar în genunchi să dăm, ca toți oamenii să fie frați de acum până în vecie. Dar voi unde și în ce parte turmele aveți a Paștei cu Hristos? Ce aveți a face amândându-vă încoace? Ce daruri i-ați adus? Cine sunteți? Ne-a spus care este numele vostru pe pământul nostru? Ciobani, de vrei să știi, noi suntem prea cei trei, stăpânii mare pexii. Melchior, eu mă numesc cu audă. Numele meu e Gaspar Smirnă, îi aduc în dar. Baltazar, eu mă numesc, tămâie-l de... Doamne împărate sfinte, primește a noastră cinste, te rugăm ca să primești de la noi darul cerești. Au smirnă și tămâie de pomenire să fie. Sunt trimis de Dumnezeu, ascultați ce vă spun eu, să nu mai dați prin cetate, ci plecați prin altă parte, că Erodoros și-a pus să-l omoare pe Iisus. Crai, dacă au plecat, altă cale au apucat și a făcut precum le-a zis îngerul noaptea în vis. Crai, jocmin, de mine-și bat și pești nu se abat. Și eu sunt prins de mirare că umblă cu înșelare, însă tu ce vei ști face dacă nu se vor întoarce? Armate împărătești poruncă să-i împărțești, ca de voie sau de silă să taie prunci fără milă, de doi ani sau mai în jos ca să-l taie pe Hristos. Va mai bine mă ascultă să o faci tăiere cruntă. Tăiere, tăiere, groasnică tăiere. Sunt fie tăiere, să fie în mai părere. Înălțate împărate, acum toate s-a așezat, acum toată țara plânge, odată în lacrimi și sânge. 14.000 de prunci de 2 ani și mai micuți n-au avut nicio scăpare de-a noastră înverșunare, ca să moară și în Hristos ce țăra primejdiol, dar cu pruncii împreună a pierișat acum, căci răsună văile de cum plângeau mamele când luăm viețile. Lasă mamele să plângă, decât steaua să-mi ajungă, decât să-i da, ne-au domniau distul de Mesia. O, era de tiran mare, fapta-ți va avea urmare, ai făcut grozavă crimă să tai pruncii fără vină. Tu cu poruncile tale ai umplut lumea de jale, dar Domnul Ceilor și Tatăl Făpturilor gândul ți-a zădănicit pe Hristos, nu l-a găsit. Și-a rămas întreg să crească pe noi să ne mântuiască, lumea să ne înveselească. Veniți, dar iubiți creștini, astăzi să ne înveselim, veniți să cântăm frumos de-a nașterea lui Hristos. Fericite! Pentru că noi la Sânt Martin avem numai feciori, am ales o domnișoară frumoasă, o fată frumoasă de la Șuncuiuș, pentru că în seara de Crăciun se zice Corinda Fechii. Fechile frumoase își pregătesc casele și așteaptă colindătorii. Așadar, uitați-vă la Amalia, așa așteaptă ele colindătorii. Și o să zic Corinda Fechii, pentru Moș Crăciun și pentru toți dumneavoastră. Da, asta e fata ce frumoasă, mândrușogă, tatu în casă, la fereș penie domnești, la obloace pusuioace, păstă masă, pană trasă, închină și cătă mine, că Dumnezeu ți-a dat bine. Dumnezeu s-o scobor tu, păturnu bisericii, păturnu bisericii, la icoana precistii, șompiruț de
Mulțumesc, Amalie! Vă mulțumesc frumos și vreau să vă mai zic o corindă pe care o știu eu de mult, de mult și am învățat-o de la buna mea și ea a învățat-o de la buna ei, este o corindă foarte veche, În grădina raiului. În grădina raiului, în grădina raiului, ședea Adam cu Eva lui, ședea Adam cu Eva lui, și-și plânge frunză verde de mălin. Crăciun fericit, să vă dea bunul Dumnezeu la toți! Au fost pentru dumneavoastră elevii de la Școala Floare de Lotus din Sân Martin, profesor Bot Traian, profesor de religie, și doamna Viorica Marc Bulzan, bine cunoscută interpretă de muzică populară. Copii, vă rog frumos să mergeți la moșu să vă luați cadourile. Și noi mergem mai departe. Înainte de următorii copii care vor veni în fața dumneavoastră, trebuie să vă reamintesc încă o dată sponsorii. Este vorba de Queen Mary Restaurant and Ballroom, Selgros Cash and Carry și Inspectoratul Județean Școlar Bihor. Și bineînțeles, dumneavoastră, tuturor celor care sunteți aici, vă mulțumim că sunteți alături de Sănătatea Ta la acest frumos eveniment. Haideți să ne aplaudăm, să vă aplaudăm, să aplaudăm sponsorii și toți copiii care vor evolua în această seară în fața dumneavoastră. Așa cum vă spuneam, mergem mai departe. Următorii care vin în fața dumneavoastră sunt copiii de la Liceul Tehnologic Șuncuiuș, profesor Pene Andrada. Haideți să-i aplaudăm, pentru că ne-am văzut în culise
și au niște costume extrem de frumoase. Așa, o să mergem pe la Oșu, iar acum pe scenă îi invităm pe Levi de la școala gimnazială din Hotar, pregătiți de doamna profesor Lascău Mădălin. Ce corindă voiește ați corinda cu bașul din Hotar? Mă, ficiori, n-am auzit tare de mult corinda corindiere. Ți-o zicem că am pregătit-o. Ia te scolă, gazdă bună, corindeli, ia te scolă, gazdă bună, că nu-i premii de dormitul, corindeli, ci premii de veselitul, scolă, gazdă, slujnicili, corindeli, și zbături. Comătură
Corinda? Mă, ficiori, vânător am fost eu viață. Ziceți în Corinda vânătorul. Ce-o zice? Vânător da lui Crăciunul și-am eu Domnul Dumnezeu, mult umblară și vânară.
tari, gazdaleasă. Gazdaleasă, noi mari, că mai avem multă curitate. Sara pune și să vă tot fericiți și bătăi de mâine. Și voi întâi pe la moșu. Au fost pentru dumneavoastră elevii de la Liceul Tehnologic din Șuncuiuș. Haideți să mai aplaudăm încă o dată, pentru că munca fiecărui copil trebuie apreciată și aplaudată. Dragii mei, mergem mai departe. V-ați mai întâlnit cu ei la începutul programului, însă atunci a fost grupa mică a elevilor de la Colegiul Național Emanueli Gojdu, însă acum vin în fața dumneavoastră copiii mari, ca să le spun așa, de la Colegiul Național Emanueli Gojdu din Oradea, coordonator profesor Vulpe Delia. Haideți să-i aplaudăm! Veniți la vitrain, că a născut în lume
Fetele care mai cred în moșul sunt rugate să treacă pe la el. Și eu zic să treceți toate. Da. Eu mi-am făcut datoria. Au cântat elevii Colegiului Național Emanuel Gojdu. Grupa mare. Grupa mare de această dată, coordonată de doamna profesor Delia Vulpe. Și înainte să prezentăm următorul număr, avem o mică surpriză. Invităm alături de noi pe Să ne colinde, o fetiță frumoasă. Da. Care să vină și să vă interpreteze o colindă la fel de frumoasă, până ajunge aici, însă... Hai să vedem unde e. Aici! Ia uite! V-am spus că e frumoasă! Aplauze! Aplauze! Spune-mi cum te cheamă. Bianca. Deci, Monia, zice așa. Spune-ne cum te cheamă. Și ce o să ne cânti în seara asta? O să vă cânt Astăzi s-a născut Hristos. Astăzi s-a născut Hristos, dragii mei. Aplauze pentru Bianca. Bună venirea Domnului să fie, lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Thank you.
Sărbători fericite! Sigur, sigur! Facă mare, moșule! 1, 2, 3, merge! 4, 5, 6, 7, 8, 9! Domnișoara Sonia, vă treceți pe la moșul, vă iubește moșul. Să-i place că mai tineri. Să rămână, sunteți cam mare pentru mine, dar oricum o să fiți și mai mare. Pentru mine nu. Wow, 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 wow. Tot pentru dumneavoastră. Și eu vă doresc la fel. Dragii moșului, vreau să stau și eu în brațele moșului. Îmi revine deosebita onoare de a prezenta doi tineri frumoși din diaspora, pe care, dragii moșului, așa e că voi nu mă cunoașteți, dar moșul vă cunoaște foarte bine. Deci îmi revine onoarea de a-i prezenta pe Andrada Brisc și Florin Pașcu. Primiți-i cu aplauze! Ne reprezintă cu mândrie la Londra și peste tot în lume. Bravo, dragii mei! Vă așteptăm și la Londra, moșule! Da, dragule Florin! Mulțumesc! Mă bucur că v-am regăsit. Thank you.
Vă mulțumim mult! Acestea sunt colinde de pe cel de-al doilea album. Ne ajutați un pic? Moșule, să vă spunem ceva ce poate nu știți. Aveți ceva planuri pe duminică seara? Da, să mă duc la spectacol la voi. Exact. Ați auzit? Ați auzit? Duminică seara de la ora 7 vă așteptăm pe toți la Casa de Cultură, unde lansăm al doilea album de colinde. Va fi un concert de colinde în spectacol de tradiții, așa că o să fie de toate pentru toți. Dacă moșul vine, trebuie să vină toată lumea, că moșul de obicei vine cu cadouri. Așa că vă așteptăm pe toți. Vine Crăciun cel bătrânu, floire galbe de măru. Vine Crăciun cel bătrânu, da, el vine cam încet. Florile galbe de măru, da, el vine cam încet. Că e calucium păvitu, floire galbe de măru. Că e calucium păvitu, și așa mare. Mai avem o colindă pentru dumneavoastră de pe primul album care l-am făcut acum 2 ani. Îl vom avea și pe acela la lansarea celui de-al doilea. Vom avea câteva exemplare, dar nu prea multe, că noi vrem să-l aveți pe cel de-al doilea mai mult decât pe cel din tâi. Da, merge. Asta o știți cu toții. Noi vă aducem voie bună.
v-a zis microfonul. Ia o zice pasta. Unde noi n-am colinda, fata nu s-a mărita. Dunie, țâgeți la ugla, nu s-a vețat. Nu pun orocul. Cu frușe și el o pățit așa. Oila, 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 la, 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 la. Oila, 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 la, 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 la. Ai mândru sună. Ai, mai. Diploma de merit? A, iau carnetul de șofer aici. Ha. Și mulțumim. Cred că e o amendă, nu carnetul de șofer. Da. Moșul ar dori să vă dedice o colindă. Hai. Ce? Să colindați cu mine. Colindăm dacă știm. O, ce veste minunată în viflai ni se arată că astăzi s-a născut cel păr de început, cum au zis prorocii, că astăzi s-a născut cel păr de început, cum au zis prorocii. Mergând Iosif cu Maria în vârșin călătoria, într-un mic sălaș lângă cel orat s-a născut Mesia. Lângă acel oraș s-a născut Mesia. Pe fiul ce nasă-și în nume, cel de la trimis în lume, să să dea diplomele lui Florin și Andradei. Trebuie să rugăm copiii care mai sunt în sală.
Să treacă pe la moșul și ei, pentru că dacă tot am colindat împreună, moșul să fie bun și cu ei. Moșul vrea să anunțe... Uite, moșule, te lași anunț sponsorii. Avem și diplomă pentru sponsor. Mulțumim încă o dată sponsorilor și partenerilor. Este vorba de Selgros Cash and Carry, Queen Mary Restaurant and Ballroom, Inspectoratul Județean Școlar și dumneavoastră tuturor care au fost aici și, bineînțeles, nu în ultimul rând, sănătatea ta, adevăr și caritate. Moșul vă dorește sărbători fericite, un an nou plin de speranțe, bucurii și împliniri. Vă pupă, moșul! Și diplomele noastre, moșule, exact cum întreabă Vlad. Ai fugit cu darurile, de aceea n-am vrut să-ți dau diploma. Deci moșule, am fost un copil rău. Da, te-ai corectat. Da, m-am corectat. Da, deci? Da. Ia ține tu de vățul moșule. Ca... Nu are nevoie de vățul. Deci Monica Vlaga, da? În stânga, moșule. Mulțumesc frumos, moșule. Acest eveniment în 2015 vă așteptăm să fiți în număr mai mare. Da, mai suntem 2, 4, 6, 8, 10, 12 oameni. Mă bucur că ați rămas alături de noi până la sfârșit și aștept să ne vedem cu bine anul viitor. Dragii noștri, sărbători fericite și tot ce vă doriți!